Hei, bună, eu sunt Bia. Astăzi o să facem un lyric prank verișoarei mele cu versuri din melodia Antonia Fiat Careless Dreams, Sună-mă. Hai să vedem ce iese. Nu am numărul tău, Deni, și mea merg că am examen. Vorbim de seară când ajung acasă. Rupte de tine. Like, doar like. Vreau să vă spun că ea îmi zice Deni. Da, dar eu sunt obișnuită cu Bia pentru că Deni nu-mi place numele ăsta.